Sam se recomandă cititorilor săi. Eu sunt Sam. Am o femeie cu un picior verde și cu urechea tăiată. Am o femeie rasă în cap și cu țâțe lungi ca de capră. Dimineața, când merge la piață, câinii urinează pe piciorul ei și trandafirul înflorește. Am o femeie tandră și pofticioasă. Îmi linge ciocolata de pe degete și degetele mele intră în erecție. Eu sunt Sam. Am și o cocoașe. Mi-a dat-o mama când era cămilă. În rest, sunt o fire veselă. Când plouă, îmi vine să merg la cinema, dar stăpânul îmi pune lesa. Sunt un cățel ud, rapt și tac, fac olăcei mici și galbeni, mă gândesc la bunul Dumnezeu. Sam stă pe scaunul dentar. În autobuz o cocoașă se adresează altei cocoașe. Ghici, cine câștigă alegerile? Unii își fac locul cu coatele, alții cântă la muzicuță. Eu stau pe scaunul dentar. Aștept o veste de la tine, Minodora, care călărește acum prin Arizona. Aș vrea să-mi fi lăsat măcar urechea ta, să-mi deșert în ea spermanțetul. Eu sunt Sam, porcul de Sam. Fac duș fără tine, mă scarpin fără tine. Unghiile mele sunt ocite. Ah, cuțitele de bucătărie care nu te ascultă. Mă gândesc la pălărioara ta roșie. Sub picioare aleargă asfaltul. Sub roți aleargă 2 jumătăți de câine. Minodora îl visează pe Sam. Mama mi-a spus: Minodora, nu te mai gândi la Sam când te duci la piață. Gândește-te la varză și la costiță, fii o femeie cuvincioasă. Ce parcă Beethoven, ne-am zis, nu se gândea? Nu-i cânta și lui tot timpul pasărea în cap? E bine, dar Beethoven, a spus mama, a luat gârpa de praf și a început să șteargă urechile geniului. Și asta numai pentru că îmi vine să scriu despre tine, cum îmi vine să strănuț sau să casc. Te-am visat azi noapte. Aveai un copil cu cap de pisică. Era drăgălaș ca un mărțișor. Strigai că te ținea gura. Veniți să vedeți prin câte trece o piatră mișcătoare până la frumoasa statică. Ce chestie și asta când uiți să te închini înainte de culcare. S-a mai plătit lumina? Mă întrebai. Îți mai aduce aminte, Minodora, cum ciocăneai dimineața la cocoașa mea și dinăuntru se auzea Nilul susurând și palmierii și viperele mici și galbene ca niște jartiere de damă și glasul lui Ramses proaspăt trezit din somn când tocmai te visase în slipul tău triunghiular în care clipea ochiul lui Dumnezeu. Ții minte cum mergeam împreună la servici, cum mâncam covrici cu Susan și tu îți ridicai puțin noaptea de pe ochi. S-a mai plătit lumina? Mă întrebai. Erai pudică. Eu te duceam cu vorba, îmi plăcea întunericul tău, mă bălăceam în el până ajungeam pe emisfera cealaltă. Acolo mă așteptau 20 de băieței. Ascuțeau creioane. Voiau să știe ce mai face Ramses. Le răspundeam: vorbește la telefon. Sam îl caută pe Elohim. Am ieșit pe dic să-mi scutur hainele de viață.
sunt disperat. Sunt un cimpanzeu părăsit. N-am vești de la tine. Nu-l găsesc pe Elohim. Nu știu unde l-am pus. În cutia cu scule n-a rămas decât un cui ruginit. Ce sam sunt și eu. Mi-am lăsat personalitatea în autobuz pe scaunul de lângă fereastră. Ea nu se vede, dar se simte. E caldă și moale ca o plăcintă cu brânză. Voiam să ți-o dau, să guști din ea, să-ți bucur cu mine dinții și limba. Trei nopți am tot numărat, nesfârșite sunt oile Domnului, aș vrea să vin apoi cu rotilele tale, cu carnavalul tău, cu moartea premoarte călcând. Ce practic e prazul ăsta, durează mai mult decât trandafir. Învățăturile lui Sam către fiul său Benedict. Ai grijă cum te porți, Benedict. Fii ca oul pleios, nici prea tare, nici prea moale. Fii ca pepenele, nici necopt, nici răscopt. În societate, fii cucul din ceas, cântă numai la ore fixe. Nu lătra, nu mușca. Pe cei mici învelește, celor mari zâmbește-le cu măsură. Folosește-te de legi, ele sunt necesare ca mâna stăpânului pentru câine, ca vivandierele pentru soldat. Când ești îndrăgostit, dă bani cerșetorilor. Intră femeie ca într-o biserică, nu-ți uita idealul, repetă mereu tabla înmulțirii și fii cuvincios. Nu mânca semințe pe stradă, învață limba vecinilor, dar cu Dumnezeu vorbește numai pre limba ta. Iubește-ți aproapele ca pe tine însuți, nu râvni nici la capra, nici la femeia, nici la cocoașa lui. Vezi că afară e unul care îți frumulește găina? Ai grijă cum mănânci, Benedict. Nu plescăi, nu sorbi. Lasă întotdeauna o bucățică în farfurie. Ucide anarhistul în tine.